Doamnelor, domnilor, am revenit în direct la emisiunea Sport Cafe cu cei doi invitați din această seară, domnul președinte al clubului FC Zalău, Ioan Morar, și Călin Pop, antrenorul echipei FC Zalău. Înainte să vină pauza de publicitate, tocmai am încheiat așa analiza turului de campionat și așa cum spuneam, domnul Morar, spuneați că nu vă mulțumiți cu puțin, nici în viața personală, mă rog, în afaceri, nici în sport. Se tot vorbește despre o eventuală promovare a echipei. Într-adevăr, șansele sunt foarte mari în acest moment, dar pentru a promova, cred că nu este suficient deocamdată. Putem să, cel puțin antrenorul și dumneavoastră, că eu nu sunt la club, să vă loviți din nou de aceleași probleme ca și în partida cu Cugiru. Lotul totuși este subțire, Petrache nu este sigur că va continua, adică cel puțin își caută echipă. Da, din punctul meu, dacă m-ați întrebat personal, eu mi-aș dori cel mai mult, eu personal, promovarea. Mai ales că, stând atâți ani în Liga 3, deja apare vorba aia, o plictiseală. Ce ar impune o promovare, din punct de vedere ca impact, o infuzie de 4-5 jucători la ora actuală, pe lângă lotul care îl avem. Iar financiar, acum nu dau în cifre, să zic, dar mult nu ne-ar trebui pentru o promovare în Liga 2 la ora actuală. Ce lot avem, cu ce o să aducem, dar totul depinde de mai mulți factori. Călin, sunt sigur că, ca și antrenor, normal că îți dorești promovarea, ar fi, nu știu, cine nu-și dorește promovarea. Și noi, colegii mei din media local, mass media locală, toți ne dorim promovarea echipei FC Zalău, pentru că am avea și noi mai mult de muncă. Sunt perioade în an în care nu prea avem ce scrie despre sportul din Sălaș, pentru că e pauză competițională în multe sporturi, dar fotbalul este regele sporturilor și chiar și în pauza competițională găsești subiecte când ești în Liga 2. Da, sigur. În punctul meu de vedere, îmi doresc enorm de mult să promovăm anul viitor cu echipa. Ce antrenor nu-și dorește. În momentul când ai rezultate, ești acolo, ești sus. Când nu ai rezultate, baliza e la ușă și la revedere. Dar, cum a spus și domnul președinte, sunt foarte mulți factori. Deci nu numai partea financiară. Mai sunt și mulți factori. Mai sunt pe lângă echipă și partea financiară. Să nu intrăm în prea multe detalii, v-a spus mai înainte domnul președinte, condițiile de antrenament. Se schimbă situația. Multe. Deci, în momentul în care tu îți propui alte licențe, alte reguli, se impune de la federații, deci de la Federația Română de Fotbal. Sunt foarte mulți factori. Și să rămânem aici tot la capitolul promovare. Ar avea impactul foarte mare și asupra județului, municipiului și special pentru acei copii, grupe de copii juniori republicani, ar tinde tot mai sus. Eu mă confrunt de multe ori cu părinții unor copii care termină și republicani și zice unde să-l duc. Eu vreau să-l duc la Liga 2. Dacă am avea echipă de Liga 2, vă dați seama că nu ar mai merge un copil în altă parte, că o fi Cluj, că o fi Bistrița, CFR, cine o fi, totul s-ar rezuma aici, pe plan local. Plus, asupra suporterilor. Noi în Zalău sunt foarte mulți cunoscători de fotbal. Și noi știm, am avut o echipă, Armătura Zalău, care ne-a reprezentat cu brio. Și de-aia și eu insist și vreau mult, când mă mai ocup și eu de fotbalul ăsta, să am și o dorință să văd o echipă în Liga 2. Vorbesc din punctul meu de vedere, să nu se înțeleagă greșit. Domnul Morar, sunteți
omul care a menținut spiritul fotbalului viu în Zalău. Dacă nu erați dumneavoastră, vorbeam cu câțiva colegi din presa scrisă, nu știu dacă mai exista fotbal, nici măcar la Liga 3-a. Da. Mie mi-a fost destul de greu. La început am fost singur. Am adus o echipă din județ, Juventus Crișeni, care am transformat-o. Pe mine nu mă interesează persoana Moraru. Eu tot ceea ce fac pentru comunitate, nu pentru persoana mea. Am investesc și eu personal în echipă, în sport, în fotbal. Și dacă eu nu aduceam cele două grupe de republicani care și-ale se desfințau la ora actuală, care erau aposte armatura, și nu insistam mult să promovăm cu echipă în Liga 3-a, la ora actuală, poate pe stadion, poate nu avem nicio echipă de Liga 4. De aia eu insist foarte mult ca și pe această cale vreau să le mulțumesc, în primul rând, celor de la primărie, Consiliului Local, domnului primar, care a fost alături de noi tot timpul și va fi și în continuare, și colegilor din Consiliul de Administrație, care de multe ori m-au înțeles. Și nu vreau să zic mai multe, dar știți și voi ce vreau să spun, că ar trebui să mai uite și altcineva spre noi, spre fotbal. N-am nimic cu alte sporturi, dar fotbalul e rege și rămâne rege, indiferent că e în Sălaj, București, Cluj sau alte orașe. Noi, când spun noi, mă refer la colegii mei din sport. Chiar și noi ne-am gândit că ar fi timpul ca și, nu știu, Consiliul Județean să vină lângă sport. Probabil noi jurnaliștii vom avea o discuție cu domnul președinte și cu cei de la Consiliul Județean să își arunce un ochi și spre FC Zalău, pentru că până la urmă eu zic că faptul că o promovare în Liga 2, după cum știe toată lumea, meciurile în Liga 2 au început să fie și ele televizate, ar fi o reclamă foarte bună pentru Sălaj și pentru Zalău. Da, ar fi un impact foarte mare asupra, acum se televizează meci de Liga 2, ar veni suporterii număr cât mai mare la stadion și am zis, cum v-am mai spus și înainte, ar fi un ajutor mare pentru cei mici, pentru copii, juniori, republicani. Ar fi o emulație a fotbalului sălăjan. Călin, o promovare în Liga 2 cu tine pe banca tehnică și în Liga 2 ar aduce la Zalău și echipe cu renume în fotbalul românesc, care, din păcate, datorită problemelor financiare care există în fotbal, nu mai sunt în primul eșalon, dar ia uite că am putea să ne întâlnim cu Bătrâna Doamnă, cu Tarad sau cu FC Bihor, Mioveni și alte echipe. Da, într-adevăr, eu îmi doresc și sper din tot sufletul să putem să ne realizăm ce ne propunem în anul următor și aș vrea să mulțumesc și eu suporterilor care au fost alături de noi în acest tur de campionat. Chiar am rămas impresionat de numărul destul de mare de spectatori la fiecare meci al nostru, indiferent de condițiile climaterice. Eu îmi doresc ca la această echipă să vină lumea exact cum venea acum 10 ani sau acum, să nu ajung mai departe, când jucam eu la Armătura Zalău în divizia B în seria 3-a, când stadionul era full, 3.000-3.500 de spectatori, când la ora 10 nu mai aveai loc să stai pe băncile în tribună. A fost, într-adevăr, era spectacol când veneai la stadion ca jucător, vedeai tribunele pline, jucai cu Reșița, cu UTA, cu Bihorul, cu Maramureșul, cu Cluj, Gloria Bistrița, deci mi-aduc aminte de perioadele care au trecut și, bineînțeles, sper din tot sufletul să se reîntoarcă aceste clipe înapoi, cum ai spus tu,
cu mine pe bancă sau cu altcineva, dar cel puțin Zalău să aibă înapoi o echipă de Liga a doua și să vină lumea la stadion și să încurajeze acest club mic, după părerea mea, dar cu suflet foarte mare. Ce aș mai vrea să vă spun, aș vrea ca lumea, părinții din Zalău să lase copiii nu numai spre fotbal, spre tot sportul, fiindcă este o oază de sănătate și de relaxare. Pentru că ai pomenit de acele momente când jucai și tu la armătura prin anii 90 și ceva, mi-au aminte de mine, că eram un copilandru, stăteam chiar în stadion și veneam la meciuri și mă uitam cu admirație la jucători și chiar îți creez modele. Vreau să fiu și eu fotbalist, n-am ajuns fotbalist, am ajuns în cele din urmă atlet, pe urmă am intrat în presă, dar iată că fotbalul creează modele și cred că modelele se creează când joci la un nivel mai sus de Liga 3. Și noi modele avem la ora actuală, cum este Gabi, Vașvari de la Botoșan, Ungurușan. Au mai trecut mulți jucători pe la mai echipa. Sunt care au mai fost pe la Zalău. Gabi Ungurușan, da. Pentru că acum vreau să aduc puțin în ecuație și pe acest jucător, Petrache, care a venit chiar pe final de campionat, a zis că este nevoie de 4-5 jucători. Da. Petrache și-a exprimat oarecum dorința de a rămâne la Zalău, de a nu-și mai căuta echipă în cazul în care la FC Zalău este un proiect clar, adică să vină acea finanțare de care mai este nevoie la echipă pentru a continua. Eu personal, după terminarea turului, am avut o discuție cu el și exact ce ziceai și tu, el mi-a promis că dacă voi aveți proiectul promovare în Liga a doua, el nu o să mai meargă mai sus, indiferent că e Liga a doua sau Liga 1. O să se reîntoarcă la Zalău. Eu am fost foarte mulțumit cum a fost primit aici și colegii s-au înțeles foarte bine, dar totul depinde de alți factori. Călin, Dacă ar depinde de Moraru, am fi în Liga 1. Călin, ceea ce spune domnul Morar înseamnă că te ridici la nivelul unui antrenor de Liga a doua cu siguranță. Este un jucător care a jucat în Liga a doua, dacă i-a plăcut la Zalău și vrea să continue cu Zalău, înseamnă că poți să duci echipa în Liga cu 4-5 jucători. Întotdeauna este loc mai de bine, fără falsă modestie. Deci un antrenor, dacă nu se informează și nu vrea să vină cu noutate tot timpul în antrenament, n-are ce căutați. Deci se plafonează, rămâi la nivelul de Liga a treia, iar acolo mori. Bineînțeles că poate sunt foarte multe voci că zice, ei, tu unde o să pleci? Păi eu nu, tocmai nici nu vreau să plec nicăieri, am o familie, aici lucrez, sunt profesor de atâția ani de zile, de 20 de ani în Zalău, am jucat fotbal în Zalău, am fost plecat doar 4 ani de zile pe perioada facultății, în rest m-am întors înapoi, deci fac ce fac pentru Zalău, nu pentru altceva. Puteam să plec, că foarte multă lume a spus că ai luat modelul lui Leo Grozavu. Da, m-am bucurat că am lucrat cu Leo Grozavu, am avut ce învăța, am mai lucrat și cu alți antrenori, am furat ce am crezut eu că este mai bun. Deci nu este un furt să furi de la cineva ce-i Meseria. Exact. Pentru a ajunge bun antrenor, trebuie să furi meserie de la oamenii cu care ai lucrat și cred că dacă ai furat meserie de la Leo Grozavu, ai făcut un lucru bun. Uite unde este FC Botoșan la această oră. Deci în societatea noastră loc de mai bine este și de bună ziua întotdeauna. Deci nu este excepție că eu am ajuns și atâta, nu mai vreau mai mult. Și mai vreau să punctez aici tot la jucători care au fost
la Armătura, la FC Zalău, care sunt la Botoșani, la Pandurie. Și noi la ora actuală avem un copil talentat, Daniel Supuran. Exact, aceasta era întrebarea. Ați spus, a fost la lotul național. Nu ne-am înțeles. A fost la lotul național, Da. mai avem 2 minute. A fost la Under 19, a fost cooptat în lot, a făcut parte din lot, în vederile unora. El trebuie să pregătească, să fie serios. E un copil de mic, am avut eu personal grijă de el. Și dacă mai sunt numai puțin timp, eu pe această cale vreau să le mulțumesc celor care, suporterilor echipei FC Zalău, familiilor, să le urez, fiind în prag de sărbătoare, Crăciun fericit, un an nou, bogat și cu multă sănătate și bucurie. Călin, cum este Supuran? Tu îl vezi cel mai mult la antrenament. Da, într-adevăr, eu v-am spus și am declarat și nu mă ascund, are calități deosebite, dar încă mai are mult de muncă, nu este matur pentru fotbalul de performanță, cum ar trebui să... Deci de Liga a 1-a sau de a 2-a. Deocamdată el trebuie să rămână modest și să pregătească. Exact ce a spus și domnul președinte, în încheiere, aș vrea să le mulțumesc suporterilor, jucătorilor, familiilor, domnului președinte, precum și celor de la Primăria Zalău, care au avut încredere în noi. Sărbători fericite și multă sănătate. Și încă ceva. Da, Aș vrea să ne mai întâlnim la o emisiune, că timpul e prea scurt, nu le putem comasa toate într-o oră. Cu mare drag vă aștept la... Aș vrea să punctez data viitoare, să punem accentul mult și pe grupele de copii și juniori și ce vin din urmă, ce nu vin, care sunt cauzele. Sunt lucruri foarte importante pe care vrem să le discutăm cu altă întâlnire. În cel mai scurt timp o să vă invit să discutăm și despre grupele de copii și juniori. Iată, la FC Zalău se face performanță, promovăm jucători chiar și la lotul național. Ei trebuie să muncească. Noi vrem cât mai mult să fie acolo, deci deci da, ei trebuie să vină la antrenamente, să se pregătească și să fie serioși. Prin muncă, ați văzut, și noi am muncit și am avut rezultate. Nu muncești, nu ai. Domnilor, vă mulțumesc că ați dat curs invitației mele și ați venit în această seară în studioul Regio TV. Doamnelor, domnilor, aceasta a fost emisiunea noastră de astăzi. Ne revedem luna viitoare la ora 17. La revedere! Mulțumim.